Salutare tuturor! Am vrut ieri să fac așa un test de inteligență, de bun simț, de minimă logică și am publicat o comparație. O comparație pe care vreau să vă arăt și vouă. Și am publicat această fotografie, această imagine, așa se intră în NATO și așa se intră în Rusia, cu mesajul test de logică și bun simț. Diferența nu este subtilă, clar că nu este subtilă, dar hai să vedem dacă o poți observa. Și iată comentarii la această postare. Zice un domn, Mălan Dan, numai că alții intră așa în NATO, noi ieșim și NATO pleacă. Altul scrie minciuni globaliste. Eu sala, mă rog. Așa se intră în NATO, e corect, cu mențiunea că în acel moment nici hainele pe care le porți nu mai sunt ale tale. Unul scrie cu nume din ăsta rusesc, Soimonov, Neculai. Cred că dacă avem un președinte așa genial, dobitocii ăștia care postează montaje foto pentru tâmpiți au impresia că românii mai pun botul la coclel de genul ăsta. Altul, bineînțeles, Putinel, Forța Rusia. Zice Pop Marcel, nu-i problemă că sunteți niște sluși pupincuriști și niște lingăi trădători corupți și proști, egoiști și fără creier. Problema e că consumați oxigenul altora de pomană și faceți umbră pe pământ și poluați degeaba. Zice unul, din păcate acea fotografie este nemțească, dar de unde știi tu, șoroșistule? Mă întreabă. Așa intră rușii la tine. Mă rog. Și sunt multe comentarii de acest gen. Zice unul, ai steagul Ucrainei la poza de profil. Asta spune multe. Cel mai mare ajutor din partea ta. De ce nu mergi la arme în Ucraina dacă tot îi pupați în pele? Nu pot să spun cuvântul. Da? Și în final le scriu, testul este concludent. Găsiți idioți utili ai Kremlinului în comentarii. Deci, cu asemenea conaționali, cu asemenea patrioți, nici nu ne mai trebuie o invazie. Noi suntem deja invadați. Jumătate din populație, jumătate din români, deja sunt acaparați de retorica Kremlinului, de modus operandi-ul Kremlinului. Ei au o problemă cu gay, cu LGBT-știi, de parcă gay vin să-i atace și să-i undeva în fund. Ei au o problemă, bineînțeles, cu orice altceva, cu steagul Ucrainei, care este la profilul meu, dar nu au o problemă cu crimele din Ucraina, cu crimele rusești din Ucraina, nu au o problemă cu regimul criminal de la Kremlin, au o problemă cu Occidentul, au o problemă cu Ursula, au o problemă cu oricine altceva. Oricine altceva este de vină pentru analfabetismul lor funcțional. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Trump vrea să predea Donbassul Rusiei în schimbul unei chirii. Da, ați auzit bine, în schimbul unei chirii. Este foarte șocant ce se întâmplă în Statele Unite ale Americii în aceste momente, oameni buni. Da, trebuie spuse lucrurilor pe nume. Oricât am fi de pro-americani, trebuie să spunem că administrația Trump este o administrație, ca să evit să spun cuvinte grele precum mizerie sau altfel de epitete, este o administrație destul de naivă în ceea ce privește relația cu Rusia. Presa a dezvăluit textul planului de pace. Ucraina va renunța definitiv la teritoriile sale, iar Rusia va primi amnistie, adică după ce au făcut atâtea crime de război, au omorât atâția oameni, au distrus atâtea localități, rușii, bineînțeles, rușilor nu li se va cere socoteală pentru toate aceste fapte, amnistie, pentru ca, de ce nu, peste câțiva ani să atace din nou Ucraina sau, de ce nu, să încerce articolul 5 al NATO. Da? Să vadă dacă cineva sare în ajutorul României sau a țărilor baltice sau, de ce nu, a Poloniei, în caz că rusul vrea să se întindă până unde are el chef.
Statele Unite ale Americii cer ca Ucraina să accepte planul de pace făcut de către Witkoff și Dimitriev până pe 27 noiembrie, spun cei de la Financial Times. Asta echivalează cu un ultimatum, cu o forțare la o capitulare din partea Statelor Unite ale Americii pentru Ucraina. Halal, prieten, și halal, cum se zice, garant al securității Ucrainei, semnat în 1994. Kaja Kallas a declarat că Uniunea Europeană are un plan clar în 2 puncte pentru pacea din Ucraina. Dronele ucrainene au atacat Ilsk, cea mai mare rafinărie din sudul Rusiei. Noul plan de pace al SUA împinge Ucraina spre capitulare, spun jurnaliștii de la Kyiv Independent, un articol foarte, foarte interesant pe care o să îl public și în comentarii. Trump vrea să predea Donbassul Rusiei în schimbul chiriei, în schimbul unei chirii. The Telegraph, citând oficiali anonimi, a relatat că planul de pace în 28 de puncte dintre Rusia și Ucraina, despre care se presupune că a fost aprobat de către președintele american Donald Trump, prevede că Rusia va plăti chirie pentru controlul asupra Donbassului. Deci, idei mai năstrușnice, ca să nu spun imbecile, să păstrăm totuși tonul discuției la un mod cât mai civilizat, idei mai năstrușnice nu pot apărea decât în administrația Trump. Idei de genul ăsta neverosimile. Cum ar veni să zicem, pe mine m-a atacat cineva, mi-a intrat în casă și acum cumva, ca să nu-l dau pe mâna poliției și să dea socoteală pentru faptele sale, că mi-a distrus și bucătăria și baia, acum eu ar trebui cumva să zic, măi frate, ok, acum hai că dacă tot ai distrus, hai să-ți închiriezi eu ție apartamentul și îmi plătești chirie, eventual hai să-l împărțim în 2 și într-o parte stau eu, într-o parte stai tu, dar tu îmi plătești chirie pe bucătărie, pe o cameră și eventual împărțim baia împreună. Deci cât de imbecilă și cât de, hai să nu zicem imbecilă, cât de neverosimilă este această idee. Publicația afirmă că oficiali familiarizați cu acordul au declarat publicației că, în conformitate cu acordul administrației Trump, Kievul va ceda controlul asupra Donbassului, dar va păstra proprietatea legală. Rusia va plăti o chirie nedivulgată pentru controlul de facto asupra regiunii. Donald Krasnov, Trump întoarce SUA în feudalism. Păi asta este, clar, deja o metodă feudalistă. Bine că nu i-a dat în arendă, deci nu în chirie, ci în arendă să le dea Donbassul rușilor. The Telegraph notează că planul lui Trump de arendă funciară, în concordanță cu modelul acordurilor comerciale folosite pentru a susține acordurile de pace, da, deci se pușcă, sunt în concordanță. Donbassul este bogat în resurse minerale, în schimbul acestui teritoriu, Moscova ar putea plăti o taxă funciară pentru a compensa pierderile financiare pe care Ucraina le-a suferit din cauza pierderii accesului la teritoriile sale, scrie publicația. Aceștia mai precizează că, conform Constituției sale, Ucraina este obligată să supună problema transferului teritoriului la vot public, ceea ce probabil va eșua, dar acest lucru poate fi evitat prin închirierea acestuia. Incredibil, incredibil, oameni buni, ce se întâmplă cu Statele Unite și cu acest președinte american, care cred că este cel mai slab președinte și cel mai dăunător președinte american din istorie. Presa a dezvăluit textul planului de pace, Ucraina va renunța definitiv la teritoriile sale, iar Rusia va primi amnistie. Axios, citând un proiect de document pe care l-a primit și confirmarea din partea oficialilor ucraineni și americani, a relatat despre planul de pace în 28 de puncte al administrației Trump, care prevede că Ucraina să cedeze o parte din teritoriul său, să-și limiteze forțele armate și să consacre în Constituția refuzul de a adera la Alianța Nord-Atlantică.
Conform informațiilor publicate, partea americană face presiuni asupra Ucrainei pentru a încheia un acord în termene de tip foarte, foarte agresiv. Deci, un ultimatum, capitulare, acestea sunt modalitățile de lucru și încrederea pe care o mai putem avea în Statele Unite ale Americii în vremurile de răstriște cu acest președinte Trump. Planul a fost elaborat de către trimisul special al lui Trump, Steve Witkoff, cu participarea secretarului de stat Marco Rubio și a ginerelui lui Trump, Jared Kushner. În timpul procesului de pregătire, Witkoff s-a consultat cu trimisul rus Kirill Dmitriev. Dmitriev a declarat pentru Axios că este optimist în această privință, deoarece, spre deosebire de încercările anterioare, simțim că poziția Rusiei este de fapt ascultată. Poziția criminalilor, a agresorilor este ascultată și legitimată, iată, și printr-o amnistie care este prevăzută în acest. Adică criminalul să nu mai fie judecat pentru crimele de război. Ulterior au avut loc discuții cu secretarul Consiliului Național de Securitate și Apărare al Ucrainei, Rustem Umerov. SUA cer ca Ucraina să accepte planul de pace, Witkoff Dmitriev, și dau și un termen până la 27 noiembrie. Potrivit Financial Times, citând oficial ucraineni și persoane familiarizate cu negocierile, administrația Trump pune presiuni intense asupra Ucrainei pentru a accepta un plan de pace americano-rus până de ziua recunoștinței. Conform surselor publicației, Casa Albă a stabilit un calendar strict pentru procesul de negocieri, cerându-i președintelui ucrainean Volodymyr Zelensky să accepte termenii acordului până la ziua recunoștinței pe care Statele Unite o sărbătoresc pe 27 noiembrie. Deci pe 27 noiembrie, de ziua recunoștinței americane, Donald Krasnov Trump îi cere lui Zelensky, îi dă un ultimatum, de fapt. Ăsta este cuvântul care se potrivește cel mai bine în acest moment. Cu o zi înainte, Financial Times a relatat că Statele Unite cer Kievului să accepte un plan de pace elaborat de către trimisul special Steve Witkoff și secretarul de stat Marco Rubio în colaborare cu negociatorii ruși. Da, deci nu intrăm în detalii, știm foarte bine deja ce conține acest plan de pace în ghilimele. Iată ce spune Kaja Kallas, care a declarat că Uniunea Europeană are un plan clar în 2 puncte pentru pacea din Ucraina. I-ați auzit pe americani să spună ceva că colaborează cu Uniunea Europeană și cu Ucraina? Nu. Ucraina suferă în acest moment toate consecințele acestei agresiuni, acestui război rusesc, iar Uniunea Europeană suferă consecințe economice, pentru că, trebuie să o spunem, statele Uniunii Europene susțin financiar destul de mult și bine fac că susțin financiar Ucraina, da? Și iar peste capul celor care se întâmplă aceste grozăvii și al celor care susțin și ajută financiar Statele Unite și Rusia, fac ei ultimatumuri, fac ei capitulări, fac ei planuri de pace, da? În 28 de puncte. Uniunea Europeană are un plan de acțiune clar pentru instaurarea păcii în Ucraina, care constă în doar 2 puncte. Primul este slăbirea Rusiei, al doilea este sprijinirea Ucrainei. Foarte corect. Înaltul reprezentant al Uniunii Europene pentru afaceri externe și politica de securitate, Kaja Kallas, a prezentat un plan simplu al Uniunii Europene pentru realizarea păcii, sprijin pentru Ucraina și presiuni pentru a slăbi Rusia. Uniunea Europeană a susținut întotdeauna o pace justă, durabilă și cuprinzătoare. Astăzi am discutat sigur despre cele mai recente evoluții, iar ministrul Șibiga ne-a informat despre poziția Ucrainei, a declarat Kallas. Ea a menționat că poziția Uniunii Europene nu s-a schimbat pentru că orice plan de pace să aibă succes, acesta trebuie să fie susținut de Ucraina și Europa, exact ce vă spuneam mai înainte. Uniunea Europeană are un plan foarte clar în 2 puncte. Primul, să slăbească Rusia, al doilea, să sprijine Ucraina, subliniat principalul diplomat al Uniunii Europene. Da? Kallas declarând că astăzi șeful Centrului European de Informații și trimisul Uniunii Europene pentru sancțiuni au informat miniștrii cu privire la impactul sancțiunilor Uniunii asupra Rusiei.
Conform datelor, exporturile de țiței ruse sunt cel mai scăzut nivel din ultimele luni, iar veniturile fiscale ale Rusiei din petrol sunt la cel mai scăzut nivel de la începutul războiului. Da, și Rusia a vorbit în repetate rânduri, în mod ipocrit, despre negocieri de pace, dar negocierile anterioare au eșuat deoarece Rusia nu și-a asumat niciodată angajamente reale. Presiunea ar trebui să fie pusă pe agresor, nu pe victimă, a declarat Kallas. Da, numai că toate aceste lucruri bune care s-au întâmplat, din păcate o spun, acum din nou Trump vine și îl ridică, îl ia pe Putin, îl scoate afară din mocirile cu aceste idioțenii, acest plan idiot de pace în 28 de puncte. Ăsta nu e un plan de pace, ci este un ultimatum de capitulare. Dronele ucrainene au atacat Ilsk, cea mai mare rafinărie de petrol din sudul Rusiei. Vedem în această imagine rafinăria Ilsk. În noaptea de 19 noiembrie, dronele ucrainene, nu maghiare, ale lui Magyar, este Magyar Brody, este un șef al dronașilor ucraineni, așa, au lovit rafinăria de petrol Ilsk din regiunea Krasnodar, din Rusia, unul dintre cele mai mari centre de aprovizionare cu combustibil din sudul Rusiei. Rafinăria este listată ca o instalație critică pentru economia rusă. Aceasta procesează anual 6 milioane de tone de petrol și aprovizionează regiunea cu combustibil și produse rafinate, potrivit lui Robert Magyar Brovdi, comandantul forțelor armate ale Ucrainei, a sistemelor fără pilot. Brovdi a adăugat că Ilsk este vizat în mod regulat de dronele ucrainene cu rază lungă de acțiune, ceea ce evidențiază lacunele din apărarea antiaeriană rusească în regiune. Și hai să vedem în timp ce vorbim. În ultimul an, aproximativ 2 duzini de instalații rusești au fost avariate în grade diferite, de la daune minore, așa, până la închiderea completă, a remarcat Brody. Atacurile repetate asupra rafinăriilor pun presiune strategică asupra logisticii. Aici zbiară ăștia, zbiară și râd, dar imediat, iată, se vede un flash, o explozie asupra unei rafinării rusești. Deci pun presiune asupra logisticii rusești, fiecare atac reușit crește povara asupra altor uzine și reduce aprovizionarea generală cu combustibil. Da? Iată ce spun jurnaliștii de la Kyiv Independent. Nou plan de pace al lui Trump, al SUA, împinge Ucraina spre capitulare. Un articol foarte interesant. Oficialii ucraineni spun că planul reflectă îndeaproape cerințele maximaliste ale Rusiei și rea concesiile abandonate anterior. Cadrul prevede că Ucraina să cedeze Donbassul, să își înjumătățească armata, să suspende ambițiile NATO și să acorde anumite concesii politice Rusiei. Kievul și partenerii europeni au fost în mare parte excluși din elaborarea planului, deși președintele Zelensky a primit proiectul. Un oficial american de rang înalt a declarat că unele elemente raportate s-ar putea schimba în continuare. Negocierile sunt tratate ca fiind urgente din cauza situației energetice a Ucrainei. Oficialii și parlamentarii ucraineni descriu propunerea ca fiind nerealistă și periculoasă, avertizând că ar putea dăuna civililor și ar putea încuraja Rusia. Statele Unite avansează o nouă propunere de pace pentru a pune capăt războiului Rusiei împotriva Ucrainei, un plan despre care oficialii ucraineni spun că reflectă cerințele maximaliste ale Moscovei și rea concesiile la care Kremlinul renunțase anterior. Cadrul aprobat de către președintele american Donald Krasnov Trump la începutul acestei săptămâni include cerința ca Ucraina să cedeze teritoriu, să își reducă forțele armate și să își limiteze alianțele, propuneri mult mai ample decât cele discutate în rundele de negocieri anterioare. Biroul președintelui Ucrainei a confirmat că președintele Zelensky a primit oficial un proiect de plan care, potrivit părții americane, ar putea revitaliza diplomația. Biroul a adăugat că în următoarele zile Zelensky intenționează să discute opțiunile diplomatice disponibile și elementele cheie necesare pentru a realiza pacea cu Trump.
O sursă din cadrul biroului președintelui ucrainean a declarat anterior pentru Kyiv Independent că un nou plan de pace în curs de elaborare de către trimisul special al SUA, Steve Witkoff, care a fost în contact cu Kiril Dmitriev, principalul negociator economic al Rusiei și un agent secret de lungă durată în relațiile Moscovei cu Washington. Și vedeți în această poză pe acest țopârlan imobiliar Steve Witkoff, care habar n-are pe ce lume trăiește, făcut la greu de către Kiril Dmitriev, care este un diplomat de carieră, iar toate aceste lucruri pe spuza Ucrainei și pe spuza Uniunii Europene. Da? Nu o să vă redau întreg acest articol, dar o să vă las link în comentarii pentru că este o analiză foarte interesantă a jurnaliștilor de la Kyiv Independent. Da? Bun. Trecem mai departe la hărțile Deep State să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor și vedem că există hărți pe data de 19. În sud, în regiunea Herson, n-au existat modificări. Din păcate, în regiunea Zaporojie, avansul rusesc continuă înspre Zelenihai, așa cum se poate observa din această imagine. Este vorba despre un avans de aproximativ 10, poate chiar 12 km pătrați. Mai la nord, către regiunea Pokrovsk, Mrnograd, vedem că frontul este foarte, foarte stabil. N-au existat modificări ale fronturilor în ultimele 2 zile. Și acum trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 20 noiembrie în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele informații. Toate rapoartele disponibile continuă să indice că stipulările presupusului plan de pace Rusia-Statele Unite în 28 de puncte echivalează cu capitularea completă a Ucrainei față de cerințele inițiale de război ale Rusiei. Și vedem în această imagine aceste puncte care sunt inacceptabile atât pentru Uniunea Europeană, dar mai ales pentru Ucraina. Nu există prevederi în raportul de plan de pace în care Rusia să facă vreo concesie, iar Institutul pentru Studiul Războiului continuă să evalueze că acceptarea cerințelor rusești ar stabili condiții pentru o nouă agresiune rusească împotriva Ucrainei. Oficialii ruși continuă să reacționeze la presupusul plan de pace în 28 de puncte, reiterând angajamentul lor față de obiectivele inițiale de război ale Rusiei și dând vina pe Ucraina, adică pe victimă, pentru propria reticență a Rusiei la compromisuri. Kremlinul continuă să folosească o combinație de stimulente economice și atacuri nucleare, amenințări nucleare pentru a obține concesii din partea Statelor Unite în vederea normalizării relațiilor americano-ruse fără a face concesii reciproce pentru a pune capăt războiului. Forțele ruse care operează în direcția Huayopole continuă să folosească noul lor model ofensiv care se bazează pe o combinație într-o campanie prelungită de interdicție aeriană pe câmpul de luptă, eforturi tactice de interdicție, misiuni de infiltrare și atacuri în masă ale unor grupuri mici pentru a avansa. Vedem în această imagine harta cu estul Zaporojie. Forțele ucrainene au avansat recent în zona tactică Kostiantinivka-Drujivka, iar forțele rusești au avansat în Huayopole. Vedem și hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 20 noiembrie. Și începem cu axa nordică, cu regiunea Sumă, Kharkiv, Lugansk, Borovo-Liman, Donetsk, Siversk, Kostiantinivka-Drujivka, lângă orașul Kostiantinivka, îl vedem în această imagine, Pokrovsk și Mrnograd, vedem această imagine, Mrnogradul încă intact și Pokrovskul intens disputat, și axa sudică Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!